Bună, fetelor, și bine v-am regăsit! Lipsesc de foarte mult timp. Am avut niște probleme nu foarte plăcute și încerc să le rezolv. Și am zis totuși, astăzi am puțin timp liber și am zis că să filmez aceste unboxing-uri pentru că am cutiile de foarte mult timp. Am 3 campanii aici, dacă nu mă înșel, 15, 16 și 17, și pur și simplu nu mă mai pot învârti prin casă de ele pentru că spațiul este foarte mic, cutiile sunt pe aici. Nu o să rețin în totalitate prețurile, plus că nu știu dacă am toate produsele aici, însă vă arăt ce mi-am cumpărat eu în ultimele 3 campanii. Primul produs cu care încep este o cană. Așa arată, eu deja am folosit-o. Și aici, pe partea neagră, putem scrie cu cretă, să văd dacă mai am cretă pe aici să vă arăt. Și apropo, am uitat să vă spun, vă durez să aveți parte de un an cât mai bun, de tot ceea ce vă doriți voi și la mulți ani din tot sufletul meu. Așa că hai să continuăm acum. Ceva de genul. Este o cană interesantă, mi-a plăcut mult și cred că a costat în jur de, nu mai rețin exact, cred că a costat în jur de vreo 10 lei, ceva de genul, 10-12 lei, nu foarte, foarte mult. Pe urmă mai am aici o eșarfă care îmi place foarte, foarte mult și am mai cumpărat una, însă nu o am acum la îndemână pentru că am tot folosit-o de când am cumpărat-o. Și am mai luat-o pe aceasta, care a fost, cred că, în jur de 20 de lei, 29 de lei. Este foarte, foarte plăcută, fină, măricică, ține bine de cald. Aici mai am un parfum pe care cred că deja v-ați plictisit să-l tot vedeți pe YouTube. Destiny, așa. Pardon, care ați văzut și voi de la celelalte fete, este într-o sticluță unică, este un miroase foarte bine, însă nu aș putea spune că este preferatul meu, dar are un miros foarte plăcut și mirosul persistă și a fost în jur de 90 de lei, plus că ați văzut tot aici la fete, am primit o trusă de falturi care ar trebui să fie pe aici undeva. Nu mai știu pe unde, dar trebuie să fie pe aici și vă voi arăta. Am mai cumpărat niște sosetuțe din acestea foarte moi, pufoase. Și cred că au fost acestea în jur de 15 lei, 20 de lei pe acolo. Și au și niște chestii din acestea pe talpă. Sunt foarte frumoase. Pe urmă am mai cumpărat un set, care acesta a fost 30 de lei, dacă nu mă înșel. Un set nou din gama Swedish Spa. Miroase foarte bine. Acesta este un unt de corp. Aici avem un exfoliant de corp și o cremă de mâini. Eu am folosit crema de vreo 2-3 ori și pot să zic că chiar îmi place foarte, foarte mult. Și plus că au avut prețul foarte, foarte bun. Așa, ce mai avem aici? Mai avem niște cerceluși. Sunt foarte interesanți, sunt din plastic și au un detaliu auriu. Așa arată. Cam așa. Nu știu cât de bine îi puteți vedea. Sunt foarte interesanți. Și aceștia au fost, mai este un ceas din această colecție care îmi place foarte mult, însă este destul de scump, dar nu știu, poate îl voi găsi odată la reducere sau mă voi încumeta să-l cumpăr. Cercei cred că au fost în jur de 20 de lei. Mai am aici un parfum pe care nu știu unde l-am pus, însă este acesta. Mi-am cumpărat două.
Giordani Incontro, care mi-a plăcut foarte, foarte mult și vă recomand acest parfum din tot sufletul meu. Este un parfum nemaipomenit și a fost doar 60 de lei și persistă. Plus că este, dacă nu mă înșel, nu, este apă de parfum. Credeam că este apă de toaletă, însă este apă de parfum, dar chiar merită toți bănuții. Miroase foarte bine și de câte ori l-am folosit, am fost întrebată cu ce folosesc. Mai am aici un set de mostre. O pereche de cerceluși care mi-au plăcut foarte mult și am purtat, am fost și într-o mică vacanță la Milano și aceștia am luat cu mine, mi-au plăcut foarte, foarte mult. Vin foarte frumoși pe urechi așa. Nu sunt grei deloc și au fost în jur de 20 de lei și aceștia, ceva de genul. Apoi ce mai avem pe aici? Mai am un mascara. Cred că da, este acela nou din gama Giordani. L-am folosit o singură dată. Nu pot să zic că m-am gândat foarte, foarte mult. Am altele care le prefer înaintea acestuia. Acesta cred că a fost la set, dacă nu mă înșel. A fost un set format, dar nu mai știu din ce. Au fost aceste mostre, nu mai știu exact din ce. Mi-am mai cumpărat o cremă de picioare din gama Fit Up, aceasta de sărbătoare, ediție de sărbătoare. Miroase foarte bine, încă n-am folosit-o, dar îmi place foarte mult cum miroase. Mai am aici un balsam de păr Ultimate Repair, tot din gama Hair X. Este foarte bun, am luat șampunul și îmi place absolut și acest balsam l-am mai cumpărat și în campania trecută și îmi place foarte, foarte mult. Mai am aici o pilă din aceea pe care sincer regret că am cumpărat, dacă o vedeți să nu dați banii pe ea. Credeam că este mai mult decât să dai luciu, dar nu e nimic, nu știu, eu chiar nu am ce să fac cu ea. Apoi mai am aici o pilă de picioare. Deci chiar nu am folosit aceste, majoritatea din ele nu le-am folosit, însă aici toate produsele. Așa arată pila. Pare foarte bună, abia aștept să o folosesc, o și duc în baie după ce filmez unboxing-ul. Mai am aici un dizolvant pentru unghii care îmi place foarte mult din gama The One. Pila cred că a fost în jur de 10 lei, ce v-am mai arătat. Acesta cred că a fost cam 10 lei și crema de picioare cred că 8 lei. Acest dizolvant cred că este în jur de 14,99 15 lei. Este un dizolvant foarte, foarte bun, îndepărtează cu ușurință oja, plus că în ojele de la Oriflame, când se îngroșă puțin, este singurul dizolvant care merge. Așa. Mai am aici un lac pentru manicura franțuzească, nu știu cât de bine se vede. Nu știu cât de bine se vede nuanța, cred că a fost în jur de 12 lei. Și aici am un top coat din acela gel, care cred că este al treilea care îl cumpăr și vi-l recomand din tot sufletul meu. Este un produs care ajută oja să se usuce foarte, foarte repede. Nu știu, se usucă cred că într-un minut, nu știu, maxim 2. Da, și tot din setul acela cu rimel am aici un tuș din acesta. Nu știu cât se vede. Este maro. Preferam negru, sincer, dar e bun și acesta. Și aici mai avem eu o pereche de cercei pe care i-am purtat și nu știu unde i-am pus. Și ultimul produs care l-am aici. Și de fapt mai am și... Aici sunt niște perle și am mai cumpărat și o pensulă, dar nu știu dacă o voi găsi acum. Pentru că mie una nu-mi place acea pensulă. Am găsit-o aici, însă nu reușesc. Am găsit-o, bun.
Deci dacă cumpărăm aceste perle, care erau, nu știu, în jur de 15 lei, putem cumpăra această pensulică la 10 lei, dar mie această pensulică nu-mi place aproape deloc, este destul de, nu știu, zgârie, nu-mi place. Și aici sunt perluțele de ochi. Eu le-am luat în nuanța de, opa, a scăpat două jos, în nuanța de maro, care se numește, dacă aș și vedea, Cashmere Worm, ceva de genul. Nu le pronunț eu prea bine, dar ceva de genul. Și acesta a fost primul unboxing. Și mă bucur că voi reuși să le pun toate la locul lor. Pe urmă, următorul este din campania 16, cred, și am cumpărat un ceas pe care am tot vrut eu să-l cumpăr, dar sincer nu știu cât își merită bani, a fost la 90 de lei. Este un ceas cu două brățări. O brățară din o piele, o imitație de piele, pentru că este un material foarte slăbuț, nu-mi place deloc, este destul de slab calitativ. Și mai are aceasta cu material, cu o eșarfă, ceva de genul. Și așa vine și ceasul. Dar, sincer, una, nu știu, nu-și prea merită cei 80 de lei, adică este destul de scumpus pentru calitatea lui, dar cu reducerea de 40% să zicem că este mai ok. Pe urmă mai am aici un gel din acela exfoliant care îmi place foarte mult, cu zmeură și mentă, vi recomand, 20 de lei și altul este 50 de ml, foarte bun. Un gel pentru spălat tenul din Gava Love Nature, îmi place foarte mult, este acela cu arbore de cei, este foarte, foarte bun și recomand și a fost, cred că, doar 10 lei. Urmă mai am aici un set de scrub de corp, un gel de duș și un săpun care a fost, cred că, 24 de lei sau 20 de lei, dar cred că mai degrabă 24 de lei, îmi plac foarte mult, chiar acum am unul la baie desfăcut așa, curăță foarte bine, are un miros plăcut. Aici mai am două oje și de fapt 3 oje mi-am cumpărat. Un roșu, un vișiniu și un auriu. Astea 3 și cred că au fost 12 lei fiecare. Pe urmă mai am aici un scrub pentru față din gama Novage, care este pur și simplu, nu știu, fantastic. Îmi place la nebunie, curăță atât de bine și lasă un ten perfect. Plus că a fost 29 de lei, 30 de lei, îmi place foarte mult și ambalajul este foarte drăguț. Acest produs chiar merită și îl voi recumpăra ori de câte ori mi se va termina celălalt. Pe urmă mai am trusa de farduri, aceea care am primit-o la Parfumul Destiny, care este foarte, îmi place foarte mult, nu este ea cea mai pigmentată, dar îmi place. A venit cadou. Mai am aici un săpun, de fapt am luat 2-3 astfel de săpunuri, ceva pe bază de citrice. Miroase foarte bine și este ușor exfoliant, așa, are niște chestii mărunte în el. O cutie cu cerceluși, care arată foarte, foarte bine. 1, 2, 3, 4, 5 perechi de cerceluși, pe care o pereche am și în ureche, nu știu cât de bine să văd ei. Și restul sunt aici și a fost în jur de 50 de lei, cred. Așa, se văd mult mai bine. Deci chiar mă bucur că voi pune produsele la locul lor. Și o cremă de ochi, care mie îmi place, este preferata mea de ochi, din gama Diamond Cellular sau Cellular, nu știu cum se pronunță. Și aceasta cred că a fost în jur de 30 de lei, 35, dar chiar merită crema asta. Of, nu reușesc să o desfac. Așa arată, vine cu pompiță. Foarte, foarte bună această cremă. Vă recomand. Chiar diminuează ridurile de la prima utilizare. Și ultimul unboxing din 17.
Aici am o eșarfă pe care am primit-o cadou. Ați văzut deja la toate fetele care fac unboxing-uri acele cadouri cu eșarfă și geanta. Geanta nu știu să zic cât, îmi place că este solidă, dar nu știu să zic cât de mult îmi place. Nu este o preferată, dar cine știe, poate voi găsi niște ocazii să o folosesc. Aole, și mai am o geantă care vreau să vă arăt. Dar este pe dincolo, așa că vă voi arăta într-un unboxing următor. O set de pile am aici. Așa. Sunt foarte bune aceste pile și cred că au fost în jur de 7-8 lei, ceva de gen. Așa arată. Un gel pentru spălat tenul din acela nou, din gama Pure Skin, abraziv, cu scrub 2 în 1. Îmi place, dar nu știu dacă îmi place mai mult decât celălalt, decât acela preferatul meu care v-a plictisit să-l vedeți. Mai am aici un săpun cu neroli, acela nou lansat. Crema de corp nu avea rost să o iau pentru că am la creme de corp și miroase foarte bine și are un gramaj mare de 150 de grame și a fost cred că în jur de 10 lei. Crema de corp n-avea rost să o iau pentru că am foarte multe începute și sincer nici nu știu când le voi termina. Mai am aici un șampun uscat din acela pentru volum, 18 lei cred că a fost. Îmi place foarte mult acest șampun, chiar și celălalt, chiar îmi plac foarte mult de aceste șampoane. Un cumburete din acela pentru a aplica fondul de ten, corector și așa mai departe. Mie îmi place foarte mult. Probabil pentru că n-am încercat faimosul burete și de aceea probabil îmi place. Am aici o brățărică. Așa vine într-o cutiuță destul de elegantă. Destul, chiar elegantă. Și brățărica este cu elemente Swarovski și brățărica arată cam așa. Și a fost la o reducere destul de mare, cred că 29 de lei a costat. Arată bine. Apoi ce mai avem aici? Și șamponul. Acela reparator care îmi place foarte mult. O pastă de dinți, care la nebunie îmi place. Am cumpărat-o de 15.000 de ori. Aceea pentru albi dinții. O cremă pentru spălat tenul din gama Optimals. Crema cred că a fost în jur de 14-15 lei. Așa, și pasta de dinți, așa. Și mai am, bine, că am mai cumpărat eu ceva cadouri pe care le-am dat și așa mai departe, dar cam astea mi-au rămas. Și mai am aici două parfumele, Paradiso, cred că la 80 de lei a fost, pe care deja îl știți, miroase absolut superb și are și o sticluță foarte frumoasă, elegantă. Și ultimul, care este și unul din preferatele mele, My Red, pe care îl am aici ca să vi-l arăt dacă nu o știți, deși cu siguranță îl știți. Am puțin din acesta. Miroase foarte, foarte bine și persistă foarte mult. Eu iubesc foarte mult acest parfum și acestea amândouă cred că au fost 80 de lei fiecare. Cam acestea au fost cumpărăturile și mă bucur că acum voi reuși să le pun la locul lor. Mai am o geantă, dar vă voi arăta în campania următoare pentru că este pe dincolo și nu mă mai ridic. Dar vă voi arăta în campania următoare. Vă urez încă o dată la mulți ani să aveți parte de tot ceea ce este bun, de tot ceea ce vă doriți voi și în ultimul rând de multă sănătate. Pentru că acum am ajuns într-o situație în care îmi dau seama cât de importantă este sănătatea. Și gândiți-vă foarte mult la acest lucru și nu la acele materiale. Vă pup și vă urez să aveți parte de toate cele bune. Pa, pa!